Am vrea să deschidem cu toți cuvântul Domnului, să citim un psalm pentru timpul de rugăciune. Psalmul 133 este foarte scurt, are puține versete. Am vrea să citim cu toți acest psalm și Dumnezeu să facă liniște în inimile noastre. Dar mai întâi să facem noi liniște în sufletul nostru, în inima noastră și să ascultăm cuvântul a Domnului. Psalmul 133 se află scris la pagina Sfânta Scriptură 631. Să ascultăm cu toți cuvântul a Domnului. Iată ce plăcut și ce dulce este să locuiască frații împreună. Este ca un de lemnul de preț care, turnat pe capul lui, se coboară pe barba lui Aron, se coboară pe marginea veșmintelor lui. Este căraua Hermonului, care se coboară pe munții Sionului, căci acolo dă Domnul binecuvântare și viață pentru veșnicie. Amin. Să ocupăm locurile. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Astăzi suntem mai mulți aici din mai multe părți. Domnul să binecuvânteze fiecare zonă de unde ori veni frații și pe frați Dumnezeu să-i binecuvânteze. Să ne găsim liniște aici în casa lui Dumnezeu. Timpul care o să-l petrecem în casa Domnului, sigur că da. Programul, slujba noastră e încărcată pentru că avem și botez, avem și cina Domnului, avem și binecuvântare. Dar o să ne silim, să ne încadrăm și nu o să fie o predică atât de lungă astăzi, pentru că oricât am vrea să le predicăm noi la cei care se botează, aș vrea să vă spun că pe multe nu le rămâne în cap. Cred că mai mult le-au rămas până acum ce au învățat, cât au auzit și de aici înainte. O să predicăm și pentru ei, o să predicăm și pentru noi și pentru cei care urmează să creadă și să încheie legământ cu Domnul. Dumnezeu să ne dea putere. Am vrea să pregătim inimile noastre, să lăudăm pe Domnul cu o cântare. Sora Maria să mai pregătească o cântare și apoi să pregătește și grupul nostru de aici de frați după rugăciune. Sigur că da, în mijlocul nostru avem frații de la Hamburg. Fratele Ghiță ne motivează la următoarea rugăciune și am vrea să prindem o rugăciune așa mare, largă. Deci să ne deschidem inima înaintea Domnului și să putem să ne rugăm Domnului și să mulțumim Domnului pentru că Dumnezeu merită. Frați și surori, vreau să vă spun ceva, ideea mea, eu am o idee, dar e a mea personală, e o lumină pentru mine care am primit-o eu. Vreau să vă spun ceva, în casa lui Dumnezeu, duminica când ne întâlnim, realitatea ar fi că ar trebui să fie doar rugăciuni de laudă la adresa lui Dumnezeu. Iar cât ce privește cauzele și problemele, avem cu toți. Joi avem rugăciuni, facem speciale, vinerea facem rugăciuni speciale pentru cauză, pentru probleme. Acasă ne rugăm, zice Domnul, bagă-te în odăița ta, închide ușa după tine și acolo spune-i tatălui tău care vede în ascuns toate lucrurile, te aude, știe Domnul. Și aici ar trebui să fie doar rugăciuni de mulțumire la adresa lui Dumnezeu și dacă există o cauză specială unde trebuie să intervină Dumnezeu de urgență, sigur că da, biserica apelează la adresa lui Dumnezeu și tocmai asta vrem să facem în această dimineață, să mulțumim Domnului. Dumnezeu să ne dea putere. După cântare, fratele nostru Ghiță ne motivează și Domnul să-l binecuvinteze. Amin.